când acolo eram pe clasa nouă, era mic, știi? Era una de clasa 12 acolo. Și am văzut că tot ieșeau oameni, știi? Nu aveau invitații, ieșeau așa pe bine. Că este cum e asta, ca și pentru noi voia să fie, știi? Și atunci că am luat-o pe aia, era unul, așa, era mai mare ca mine, știi? Am luat odată și am simțit. Am ieșit până la urmă, știi? Că facem, las că vii și înapoi. Și mă duc să mă pune la director, și vine director. Eu vin, nu știu, face... Eu mai făcut și mie. Odată n-aveam chef să sar, eu săream gardul și care, așa făceam. Păi și într-o fie eram bine la basket, toată ziua basket, nu mai puteam sări pe ala, să nu pățesc ceva, vine o posată. Da! Nilai mă, cât e de transpirat și Salut, salut! Să ne știm din tot. Ce-ai făcut cu luța aia? Ai câștigat-o? Mai n-am câștigat. Ce, la bătă de... Ne-a slăbit-o. O slăbești cu camera. Acum, spre hard la calorii. Cât pentru o săptămână. Ai mai spus și cu punul, știi, să uiteți să mă dai așa. Bă, să decide, la cum mă acum. Da? Dacă... Poți dai cu punul, cu bătă. Hai băi, Nu că... Hai, dai băi. Dacă să zic eu, alegi toată, care vrei tu? Bun, dar aleg eu acum, să vin cu un agheu. eu care vrei să-mi pun. Nu mai să fuge. N-ai mai să-mi pun cu agheu. Dar nu să transport, stai cu agheu. Da, știi ce-mi place mai mult? Că ta puta aia, puta aia, beton, aia. Mi-am amintit și jocul ăla pe calculator, îmi puneam și aruncam, o luam. Dar mereu singură, nu are la mână. Ia, mereu luam mărăuță, da. Ce? Era cu telecomandă. Ia. Ce mai faci mai rău? Da, fie apă. Fie apă. Îți dau o bătaie. La bătaie. Așa? Bază Gabi, motorul secular. Eu pe Gabi nici nu l-am recunoscut dacă ar fi. Marcel, dacă uite, dacă eu l-ar fi de așa pe Gabi pe stradă, nu l-ar recunoscut.